Rugăciunea adevărată înseamnă să vorbești din inimă cu Dumnezeu. Se bazează pe voia și cuvântul Lui. Înseamnă să te simți atât de aproape de El, de parcă ar fi în fața ta. Adevărata rugăciune înseamnă că ai multe să-i spui. Inima ta strălucește ca soarele. Te simți inspirat de frumusețea lui Dumnezeu. Cei ce aud sunt răsplătiți. Adevărata rugăciune va aduce pace și plăcere, forța de a iubi pe Dumnezeu crește, se simte valoarea iubirii față de El. Acestea vor dovedi că rugăciunile-ți sunt reale. Adevărata rugăciune nu-i despre formalitate, nu-i o procedură sau cuvinte recitate. Adevărata rugăciune nu înseamnă ai copia pe alții. Vorbește din inimă și fii atins de Dumnezeu. Ca rugăciunile tale să fie eficiente, trebuie să citești cuvintele Lui. Și doar rugându-te printre cuvintele Lui va fi văzută iluminarea. Rugăciune e cea a inimii, ce tânjește după cerințele lui Dumnezeu. Dorința de a le îndeplini și ura pentru ce nu îi place Lui. Și pe baza a ceea ce cunoști adevărul, rostite de El devin clare. Având credință puternică și o cale de a practica, doar aceasta e o rugăciune adevărată. Da, doar aceasta e o rugăciune adevărată. Adevărata rugăciune va aduce pace și plăcere, forța de a iubi pe Dumnezeu.